Starețul ne sfătuia să fim sinceri față de Dumnezeu și față de El, înțelegând prin aceasta mărturisirea curată. Astfel a trecut viața noastră lângă El, mă străduiam să fiu foarte curat în ochii Lui și să nu-i ascund nici cel mai mic gând. Simțeam ca pe o curvie duhovnicească faptul de a ține ceva ascuns înăuntrul meu. Gândurile trebuie să fie cu desăvârșire curate. Felul cum merg la priveghere, la mărturisirea gândurilor, la întâlnirea cu părinții, la ascultare, toate trebuie să fie cunoscute starețului. Dacă acum, din prima zi a supunerii mele, îmi spuneam în sine, nu pun început bun, așa cum mă sfătuiește starețul, nu voi avea nici sfârșit bun. Aceasta, cu rugăciunile starețului am păzit-o și din acest motiv simțeam multă bucurie, multă odihnă sufletească, iar cu ochii cei trupești vedeam atât de curat încât nu puteam să-mi dau seama ce se întâmplă, căci nu aveam experiență. Gheronda, văd atât de limpede ce este aceasta. Aceasta este o parte din roada ascultării și a mărturisirii curate a gândurilor. Nu mă preocupa deloc, nici chiar mântuirea mea, fiindcă simțeam atât de multă odihnă încât îmi spuneam, chiar și acum de voi pleca la Dumnezeu, ce voi spune? Păcatele mele le-am mărturisit, sufletul meu se află dezgolit înaintea starețului, iar tot ce am făcut de ascultare. Când mergeam să mă culc, simțeam atât de multă pace sufletească, încât îmi spuneam ce mi se întâmplă. Pentru toate acestea însă nu aveam niciun gând de slavă deșartă, pentru că știam și credeam cu tărie că totul se datora rugăciunilor starețului meu. Însă atunci când ucenicul nu este sincer și nu își dezvăluie sufletul înaintea starețului prin mărturisirea curată a gândurilor, nu poate să pună niciodată început bun. De aceea, nici nu poate nădăjdui într-un sfârșit bun. Atunci când un creștin nu cercetează toate gândurile pe care îi le seamănă diavolul, în sufletul său se nasc patimile pe care dacă nu le curățește prin mărturisire și pocăință, nu va putea să-și afle niciodată sănătatea și mântuirea sufletului său. Atunci când omul mărturisește toate cu smerenie, este ca și cum ar scoate tot ce este bolnav înăuntrul său, iar apoi odată cu lacrimile de pocăință vine luminarea și harul lui Dumnezeu. Gândurile îi se luminează și în felul acesta dobândește sănătatea sufletească. Sfințitul nostru stareț ne spunea, ai văzut vreun monah care să cadă sau să dezerteze? Din nemărturisirea gândurilor i-a venit lui aceasta. Nu și-a mărturisit gândurile și atunci acestea l-au mâncat precum șerpii. Mic este șarpele, dar dacă nu-l alungi, el crește, dobândește o travă și te mușcă odată, iar tu mori. Ai văzut om înșelat? Din pricina gândurilor a pătimit aceasta. Ne povestea starețul că unii s-au înșelat atât de mult încât au primit demoni în loc de îngeri și, urmând sfătuirile nevăzuților ucigași de oameni, s-au sinucis. Și care a fost rădăcina înșelării? Să nu spui nimic starețului, adică să nu te mărturisești, să nu te smerești și să nu-ți descoperi gândurile, fiindcă descoperi cursele demonilor. Am văzut aceasta și în cazul părintelui Ioan, primul ucenic al starețului. Îmi aduc aminte de o întâmplare caracteristică într-o zi de praznicul Sfinților Apostoli. A venit părintele Efrem de la Catunachia ca să liturghisească. Atunci starețul mi-a poruncit să-i gătesc o mâncare bună, fiindcă părintele Efrem era foarte bolnăvicios și se afla în pragul tuberculozei. Am alergat ca să împlinesc ascultare, iar starețul stătea pe capul meu acolo unde găteam și îmi spunea, nu știi să gătești, vai de capul tău. Așa se gătește în lume, iar tu vrei ca asta să o mănânce și preotul. De îndată ce am terminat, starețul a venit în cerdacul pe care îl foloseam în loc de bucătărie și mi-a spus, hai, negheobule, adu-o repede. Am luat mâncarea și am dat-o preotului. Pleacă dinaintea mea, mi-a strigat starețul, să pierd, să nu te văd înaintea ochilor. Șterge-o repede la chilia ta, să fie binecuvântat, am spus. Am luat binecuvântare de la stare și m-am dus la chilia mea ce se afla alături.
Ei, de îndată ce am pășit în chilie, datorită rugăciunilor starețului, a venit și binecuvântarea lui Dumnezeu. Harul lui Dumnezeu m-a cercetat în așa fel încât, mai că nu-i vedeam cu ochii cei trupești pe Sfinții Apostoli. Atât de mult har, atâta binecuvântare. Inima îmi devenise un adevărat rai. Lacrimile îmi curgeau și roaie, însă nu pentru că mă ocărâse starețul, ci fiindcă nu puteam să-mi stăpânesc bucuria și veselia dumnezeiască pe care o simțeam datorită prezenței Sfinților Apostoli. Era praznicul lor și fiindcă Sfinții Apostoli fuseseră ocărâți pentru Hristos, defăimați și biciuiți de către cărturari și farisei, văzând Hristos și mica mea nevoință a trimis binecuvântarea sa. Nu știam unde mă aflu, am căzut la pământ și am început să plâng. Atât de multă fericire simțeam, cât de mult bine mi-a făcut starețul. Starețul, în ciuda slăbiciunii mele trupești, a hotărât să mă facă bucătar al obștii. Într-o zi, fără prea multe introduceri, starețul a venit la mine și mi-a zis: micuțule, binecuvântați, fă mâncare, unde să fac? Afară. Unde să fac afară? Mă întrebam în sinea mea, căci nu exista niciun fel de bucătărie. Haide acum să adun vreascuri, să aprind focul ca să gătesc și ce mâncare să fac, de vreme ce nu aveam nici măcar idee despre gătit. M-am învăluit gândurile, unde o să faci acum mâncare, cum să speli farfurile afară, de vreme ce nu există loc liber. Dar părinții muncesc, ridică greutăți, se ostenesc, flămânzesc. Ce vor mânca? Schitul era așezat într-un loc deschis, unde vânturile lovesc în plin, și atunci sufla un vânt, și așa slab cum eram, mă primejduiam ca vântul să mă ia și pe mine pe sus și să mă arunce în prăpastie. Dacă începea să sufle acest vânt, trebuia să pun toate gândurile cele bune, toată răbdarea mea, fiindcă îndată mi se pornea război în răuntrul meu. Duhul cel viclean al cârtirii și al hulei era mereu lângă mine, și numai dacă puțin mi se micșora răbdarea, el îndată îmi șoptea: ce fel de Dumnezeu al dragostei este acesta care te chinuie cu vânturile astea furioase? Însă eu îi răspundeam împotrivă: piei, satanul, și taci. Mai târziu am improvizat din crenge o bucătărie de vară, dar vântul cel puternic le lua pe toate ca pe niște pene. Am pus 2 pietre în loc de pirostrie, iar deasupra cratița de aramă, dar de îndată ce începea să sufle vântul, zbura și capacul, zbura și cratița, și toate se rostogoleau în prăpastie. Atunci starețul strigă: amețitule, brei, neghiobule, s-au zburat lucrurile, aleargă să le găsești. De unde să le mai găsești? Acestea cădeau în prăpastie, iar eu alergam acolo prin frig, prin ploaie, ca să găsesc cratițele și capacele. Ah, Dumnezeul meu! Chiar și iarna găteam lângă chilia starețului, dar mâncam în coliba sa. După masă trebuia să spăl farfurile noastre de zinc, afară, desigur, iarnă, frig, ploaie, acestea trebuiau spălate afară. Să fii răcit, gripat și să fii nevoit să ieși pe stânci și în bătaia vântului care te îngheța ca să speli farfurile. Aveam un urcior spart cu apă adunată din picăturile de ploaie și într-o gaură pe care o aveam am pus o țeavă și așa spălam vasele cu apă curgătoare. Mâinile ne înlemneau din pricina apei înghețate, pentru că nu aveam unde să o încălzim. Furculițele și cuțitele nu le spălam și atunci când terminam mâncarea doar le ștergeam cu prosopul și le împachetam. Dar fiindcă nu spălam nici prosoapele cu timpul, s-au făcut și acestea tari ca o piele. Astfel prosoapele au devenit atât de murdare încât dacă le spălai, ai fi făcut o supă din apă rămasă de la ele. Pentru farfurii, starețul avea și o altă tactică de igienă nemai întâlnită. De îndată ce terminam masa, puneam apa în farfurii și apoi o beam. Oricum ar fi fost ea, astfel și farfuriile le spălam cât de cât și nici nu risipeam prea multă apă. Așa făceam toți și la fel trebuiau să facă și străinii. Odată a venit un înalt funcționar bancar și i-am pus masa ca să mănânce. La sfârșitul mesei, fiecare dintre noi ne-am spălat farfuria așa cum făceam de obicei, apoi starețul se întoarce către vizitatorul nostru oficial și spune: domnule, același lucru îl vei face și tu. Și l-a făcut.
Acolo, la Sfânta Ana Mică, aveam mereu lipsă de apă, nici pentru a găti mâncare nu aveam. De aceea starețul îmi spunea adeseori: mergi, micuțule, să aduci apă. Pe atunci mergeam după apă la părintele Gerasim, imnograful de la Sfânta Ana Mică. Acesta era un monah foarte atent, evlavios și cu o inimă iubitoare. Era o adevărată podoabă a Sfântului Munte. Trăia viața duhovnicească cu acrivie. S-a născut în Epirul de Nord în 1903, iar în Sfântul Munte a venit în 1922, la vârsta de 19 ani. Viețuia la chiria cinstitului înainte mergător de la Sfânta Ana Mică. Acesta a primit de la Dumnezeu harisma de a compune și de a scrie cântări. Lucrările sale alcătuiesc tomuri întregi de manuscrise. Pe atunci împlinea 25 de ani de când venise în Sfântul Munte. Mergeam așadar la părintele Gerasim pentru apă. Luam 2 bidoane militare de benzină pentru că aveau capacitate mare și le umpleam cu apă. Îmi făceam cruce și luam un bidon în spate, iar pe celălalt în mână. Însă mai greu era la coborâre, căci dacă mi s-ar fi muiat genunchii, aș fi căzut în prăpastie. Și fie aș fi murit, fie aș fi ajuns o grămadă de oase. De aceea mă stăpânea frica, dar rugăciunea starețului nu m-a lăsat niciodată. Părintele Gerasim, când mă vedea, îi se făcea milă de mine. Pe atunci eram și puțin bolnav și stovit de asceză. Bidoanele cântăreau mai mult chiar decât mine. Părintele Gerasim mă lua și îmi dădea să mănânc, dar eu nu luam nimic. Starețul îmi dăduse porunca aspră să nu primești nimic. Și înger să fi coborât din cer, eu nu aș fi luat nimic. A spus starețul: nu, s-a terminat. Cum o să duci bidoanele pline cu apă? Mă întreba cu compătimire și cu dragoste părintele Gerasim. Le voi duce cu rugăciunile starețului meu, de vreme ce nu avem apă nici pentru gătit. Pentru noi apa era aur curat, un adevărat confort. Fața ne spălam doar cu lacrimile, picioarele numai dacă mergeam la mare, hainele rare ori câte o flanelă, ani grei, ani de nevoință, dar binecuvântați. Trăiam ca niște troglodiți. Cu toate acestea, binecuvântarea lui Dumnezeu ne acoperea și nu simțeam nicio greutate. Viața noastră era mucenicească, dar plină de har. De cele mai multe ori iarna făceam priveghere afară în aer liber ca să nu ne prindă somnul. Ploua, ningea, vântul turba de furie. Noi făceam priveghere afară. Am trecut prin atâtea răceli și suferințe pricinuite de condițiile climaterice, dar cu rugăciunile starețului am rezistat. Astfel ne învăța starețul ca să ne dăruim cu totul nevoinței împotriva patimilor și lucrării privegherii, ca să aflăm harul. Lozinca sa era nevoință până la moarte. Vara, când căldura era insuportabilă, privegheam în aer liber dacă voiam. Astfel, fiecare din noi, depărtat fiind de celălalt, putea să se roage de unul singur, fie în chilie, fie în aer liber. Puțin ascezi din secolul al XX-lea, care au petrecut în Sfântul Munte, au făcut o nevoință atât de aspră și au ajuns la contemplarea lui Dumnezeu. Starețul Iosif era aspru, dar și viteaz, neînduplecat în ce privește ascultarea, dar și plin de dragoste. Avea desăvârșită credință în Dumnezeu și mult discernământ.